Urmează seria a doua la 1500 de metri. Start. Să vedem concurenții. Oh, Curjoc, Vasile, tare de tot. Hai, Daniel! Vai de... Conduce Vasile în joc, detașat, urmat din 203. Benchia Ioca și Radu, bravo Radu, și Imre Ișvan și Daniel Șumălan. Da. Sunt 6, au 3 cu toți, 6 serii, cam puțin. Deja Sile conduce fără niciun fel de menajamente. Așa. Vă mai dau ceva. Limbul atleților, poate nu l-a dus. Dar ăsta e de mai multă vreme. Da, dar poate l-ați pierdut și... A educat și în veteranul. Dar nu mai apare registrat. Ce se întâmplă cu registrat? A apărut ultima dată în 2015. O să urmeze pe anul 2016. Da, avea cu Nicoșul așa. Păi el stătea registrat, da. Nu știu ce să zic, da. Ia să filmăm medalia mai de aproape, mai aproape. Ia să vedem ce medalie a luat doamna... Am și uitat cum se cheamă. Delia, da, Gabriela și mai cum. Super, are, super. Așa. Dar medalia, să vedem medalia pe piept. Felicitări! Așa. Hai, Daniel! În joc, oh, se apropie de 65. Se apropie de 65. Se apropie, de pe acolo, 64. Dar e tare de tot. 50. Mai mic. 60, dar se apropie de 65. Se apropie. Vasile, 3 la ceilalți. 3, Daniel, 3. Tur la Vasile, trăiască! 2.
ultimul tur și la domnul cu numărul 203 la categoria 55. Sosire Vasile. Bravo, Vasile, sub 5.30, 5.29, 5.30, bravo, bravo, bravo. Așa tine acocea și iese. Aici cu Radu, ultimul tur și cu Indre Ișban. Bătaie mare acolo la 60 de ani. Haide, toți trei să vedem ordinea. A, nu, că a fost primul, a fost Vasile Cărijoc. Bătaia pentru locurile 2 și 3, între Bencea și Indre Ișban. Daniel. Și Indre Ișban ia fără locul 2 din Bencea, care susește al treilea, 6-17, 6-18. Și Radu Neagu, bravo Radu, bravo, bravo. 6-15 sau cât a fost. Și vine și domnul Șumălan. Da. Da, se vede durerea chipul lui Daniel. Nu e ușor, da. E apreciat, poate e mai cursa. Urmează altă serie la 1500.